Salut, salut, bine ați venit la un nou episod, o nouă serie pe canalul de Modern Combat 5 și nu Mortal, Modern. Deci sper că sper că ați înțeles, Modern, ăsta, nu Mortal, Mortal, da? Bă, multiplayer, da, multiplayer. Astăzi vom juca Team Battle, dar în și alte moduri. Episodul viitor s-a părut să jucăm un free for all. Nu știam perfect și în tot unde am, dar au ciha, așa de pe YouTube. Vreau să fac seria asta. Am o impresie și iar super pe mine. Nu super, o să le explorați, adică așa s-a întâmplat cu seria de San Andreas. Am făcut-o, fără știu că și el vrea și replay se pare că e și disponibilă, dar nu m-am lăsat de seriile alea, o să mai pun episoade. Oricum, ar trebui să închei din serii. Chiar ar trebui. Da, iar să conecta. Chiar să conecta la coordonate pe își conectează singur. O să mă reconectez eu off camera. Hai odată. E gratis pe Android, dar pe iOS un prieten al meu mi-a spus că costă cacofonie, logic. Nu sunt, deci mă deconectez eu tema asta. Da. Stăm așa repede. Hai prin Team Battle. Dar episodul următor vă promit eu că va fi de free for all. Nu uitați cum se spune. LOL. Asta e ciudat. Știu. Hai să facem asta. Wow. Nu-mi luat din asta nouă și îmi dă doar 3 glonțe în plus. Și începem episodul fiind slăriți din cauza frumosului lag. Îi pun să sniperăm de sus, dacă n-ar fi lag.
Avem un sniper. Și l-am dus eu. A, da, și am uitat să vă spun că acest joc este creat de cei care au făcut și Blitz Brigade. Vedeți că ăștia pot face și jocuri faine, mă. Eu v-am spus că pot face jocuri faine. Holy shit, bă, dar ce lagam! Ori mă apasă-mi provoacă lag, ori joc pentru care o grafică super faină. Îți spun și voi, ziceți că e Call of Duty! Gata. Hai că văd că dacă merem cu prețul e mai bine. 10. De ce am găsit eu pe joc? Și ce mi-a făcut lag-ul? Găsești un sniper pe jos și lag-ul... Zic, uitați, ai niște lag spike-uri, zice, ia dracu. Da. Nu chiar atât de vorbele lucrul ăsta. Înseamnă că poți să lua armele care le găsești pe jos.
Da. Cât timp a trecut? 10 minute. Da, vreau să fac comentariu, i-am fost chiar și vă spun bye bye.